Iisus se naște astăzi. Să-i punem la picioare lumina rugăciunii și o limpede cântare. El vine în leagăn verde, de îngeraș purtat, ca să spele lumea întreagă de rău și de păcat. Hristos se naște! Măriți-l! Hristos din ceruri, întâmpinați-l! Hristos pe pământ! Înălțați-vă! Cântați Domnului tot pământul și cu bucurie lăudați-l popoare, că s-a preamărit. Icono Christi